joacă chestii, partea a doua! Nu-i boss. Deja a început să nu mai moare pur și simplu singuri. Da, dar tot cam singuri. Bun, hai, la level 40 joc eu, fiindcă o să mor. O să mor, o să fii praf. Serios? Serios? Hai, da, să nu mai. Mihăița apasă pe chestii, mai bine zis. Serios? Uite ce am găsit de el. Betty Clicker. Poate și o urmă sau ce e aia? 38. La 39 mă joc eu. Cât trebuie să omori 10 din ăștia. Te doare mâna? Da! Scoate limba. Dă-i. Mai puțin. Deci 38, mai joci 39, după aia joc 30. Hai, viteză man clicker, hai. Nu, doamne, rupe butonul. Mihăiță, rupe butonul. Sau în paranteză Florinel, că nu-l cheamă așa. Ultimul nivel pe care îl joci, trebuie să mori 10 din astea. Eu joc finala 40. Sezonul 4, cum v-ați zis. Eu joc sezonul 4. Finala. Are o roșie. Sau un măr. N-are nimic. Are o sabie. Mi se vede degetul. Bănuț și... Seriously? Am început să faci de către 3K. Doar. De ceasul bun. Bun. O să facem de 14 minute fix. Lasă-mă în pace. Filmează, hai. Filmează. O, doamne. Ăla-i boss-ul. Da, știu. E foarte mult. Îl băgem pe boss. Trecem la nivelul 41. Bossul scade greu viața. Bossul mai Dar durează dacă 10 secunde. Eu pot face mai iute. Trebuie să ne upgradăm prostii. Eu știu să fac mai iute. Ok, tu faci mai iute. Hai, să te văd. Clichează-l! Doamne, ce faci de handicapat are? Când lovești. Și nu numai când lovești. 15 secunde și deja ai luat destul de mult. Are 7. Da, te descurci mai bine decât mine. Se gata bateria. Bate bateria. Dacă hai mai repedia. Numai boss trebuie să-l batem. Ui. Mai mult decât mine, dar s-a terminat timpul. Deci, Hai să cumpărăm asta, ai de toate. Să cumpărăm prostii. Uite, începem de la asta. Alex Assassino. Una ieftină. Trebuie să facem 1 milion, hai. Hai să facem bani acum numai. Hai, jucăm la level 1, o grămadă. Nu. La level... La cât jucăm? La 1? La 10? Pe tot un boss. La 18. Da. Ne dă puțin bani. Dar măcar mor repede tipii. Nu mai apăsăm. Da. Bă, tu unde primești? Da. Doamne, ce prost sunt. Deci eu zic să punem o mică pauză până îmi bag tableta la încărcat. Acum voi filma mai departe, fiindcă mi s-a terminat bateria. Hai. Doamne, zic hai, parcă e la boss. Du-te la boss dacă ai curaj. Plus 5 gold. Serios. Du-te măcar unde îți dă un K. Cum e. Prieten, cât stai strâns. Și... Oh, da.
Hai să punem pauză, oprim filmarea. Hai, du-te pe partea altă că încerc să... Ce? Dacă nu... Da, asta e ultima parte, fiindcă nu mai am baterie, așa la că... 10, nu la 10, bossul. La 20, uite-te. Ba, nu. La 20, nu la 11. Ultimul când învingi bossul de la 20 sau... Sper că... Da, bossul. Uite cum mă omoară bossul. Cum face? Și dă bani pe boss mulți. Aici încheiem filmarea. Ne vedem noi la un alt video pe ziua de astăzi, chiar dacă am făcut 2. Până acum vom face 3 sau 4 sau 5 cu Mihăiță sau cu Florinel în paranteză.